Am râs foarte mult și cred că faptul că m-am simțit atât de liberă și de relaxată și că atât de mult m-ai făcut să râd, încât am uitat de toate problemele mele. Și povestea ta pe care o știam înainte să te cunosc de la prietenii noștri. Recunosc că m-am uitat imediat cine ești, cum ești. Mă întreabă foarte multă lume, toată lumea vrea să știe câți bani ai. Și eu de fiecare dată spun, habar nu am. Și nici nu mă interesează. Atâta timp cât noi ne-am simțit bine și unul cu celălalt și nu s-a pus problema vreodată de sex sau de altceva, chiar multă vreme m-ai purtat, ceea ce mi-a plăcut foarte tare, chiar dacă era cumva inconștient și dintr-o parte și din cealaltă.